Hai trezirea! Încă 5 minute. Hai odată că întârzi! Ce-i cu tine? Mă doare putica. Termină cu prostiile, trebuie să mergi la muncă. Dar am fost și ieri! Au scăzut vânzările cu 4,5%. Vine Ionuț să te ia cu mașina? Da, vine el. Vine care cu mașină mai nouă și mai faină. Mici mi-e mașină nouă. Termină, Mihai, că nu avem bani luna asta. Da, noi niciodată n-avem bani. Intrăm! Ciao, Mihai, gata? Imediat. Am făcut, vino să mă ștergi! Păi, hai că l-aștept afară. Nu, Ionuț, hai, te rog, stai cu noi la masă. Mersi. Neața. Hai să trești. Văzut rapoartele. 4,5%. Sincer, dacă termenul ăsta continuă, nu o să mai ducem pe anul așa. Că la ce management avem Și mai ales cu investiția din China și... Al meu! Termină, Ionuț, că te spune Veseti. Scuze. Hai, gata, mergeți la lucru. Ultimul la mașină, Icoaie! Ciao, Ana Maria! Bă, Ionuț, tu ești prost? Bă, Mihai, termină! Deci nu mai vreau să lucrez în anexă cu voi, mă mut în corpul C și vă spun lui șeful. Șeful! Părăcioasă! Mihai, unde ai trecut câștigurile pe trimestrul 2? Păi cum nu sunt? Păi nu! Și eu n-am ce să fac mai departe. Ce facem aici? Dăm și tu raportul făcut ca lumea, complet. Prostu, cățelușul nostru! Taci din gură, mi-au laptopul și plec acasă! Nu, stai! Ia, Dar dă și mie! bine, copii. Vin pauză. Da. Hai. Tu vii, Ana Maria? Nu, că eu m-am lăsat. De ce zic? Trebuiau americanii să investească. Nu, dacă se băgau americanii, după aia pierdeam pe partea elaltă. O să beau apă. Ana Maria, ce faci acolo? Nu, nimic! Dă-și mi o cană cu apă. Mulțumesc! Ce faci? Cine pleacă la plimbare pierde locul de onoare. Cine se întoarce din război și ia locul înapoi. Vezi că te spun lui șeful. Nu spune, îți trimit acum câștigurile pe trimestrul 2. Bun, mersi. Am venit! Mihai, du-te la magazin să iei o pâine. Dar nu pe mine mă trimiți! Hai, gata. Tanti soția lui
Mihai, lăsați pe Mihai la bere. Îl las, dar să nu vină târziu. N-ai o suzetă, că mi-am uitat-o acasă. Da. Mersi. Da, Ce faci? E târziu. da, știu, dar mai stau un pic. Hai, vină odată. Mă, lasă-mă, niciodată nu mă lași. Ai suzetă? Ce? N-am suzetă, nu, lasă-mă. Vino. Bine, vin. Bă, trebuie să merg acasă, că e inundație la mine acasă și